O vacanță pe insulă. A holiday on the island. Hi, this is Mihnea. Welcome to Romanian Hub, the ultimate Romanian language learning portal. In this episode of Romanian language vocabulary, I will make 15 sentences related to holidays and the sea. Hai să începem. Let's start. 1. Insula nu este foarte mare. Insula nu este foarte mare. The island is not too big. 2. Reflexia apusului soarelui în mare este mirifică. Reflexia apusului soarelui în mare este mirifică. The reflection of the sunset in the sea is wonderful. 3. Nu am cumpărat nici un suvenir. Nu am cumpărat nici un suvenir. I didn't buy any souvenirs. 4. Am admirat peisajul de pe o stâncă. Am admirat peisajul de pe o stâncă. I admired the scenery from a cliff. 5. A trebuit să port ochelari de soare pentru că soarele a fost puternic. A trebuit să port ochelari de soare pentru că soarele a fost puternic. I had to wear sunglasses because the sun was strong. 6. Am înotat în mare toată ziua. Am înotat în mare toată ziua. I swam all day long in the sea. 7. Am purtat ochelari de înot tot timpul. Am purtat ochelari de înot tot timpul. I wore swimming goggles all the time. 8. Nu mi-a trebuit mască pentru scufundări. Nu mi-a trebuit mască pentru scufundări. I didn't need a snorkeling mask. 9. Am urcat pe deal să mă bucur de o priveliște panoramică. Am urcat pe deal să mă bucur de o priveliște panoramică. I climbed on top of the hill to enjoy the panoramic view. 10. Aveau colaci pentru copii la vânzare. Aveau colaci pentru copii la vânzare. They had baby floaters for sale. 11. Am vrut să-mi cumpăr o minge de plajă, dar m-am răzgândit. Am vrut să-mi cumpăr o minge de plajă, dar m-am răzgândit. I wanted to buy a beach ball for myself, but I changed my mind. 12. Am găsit un papagal alb într-o cușcă. Am găsit un papagal alb într-o cușcă. I found a white parrot in a cage. 13. Au o bancă pe vârful dealului. Au o bancă pe vârful dealului. They have a bench on top of the hill. 14. Am fost cu soția la plimbare în fiecare zi. Am fost cu soția la plimbare în fiecare zi. I went for a walk with my wife every day. 15. Seara mergeam în port să cumpărăm de mâncare. Seara mergeam în port să cumpărăm de mâncare. In the evening we used to go to the port to buy food. And that's the end of another Romanian language vocabulary lesson. Now it's your turn. Let me know in the comment section below what do you like to do when you're on a holiday at the beach. And don't forget to subscribe.
In that way, you won't miss the next episode. Ciao! This is Mihnea, signing off from Bangkok.